Salutare tuturor și bine v-am găsit aici la un nou episod pe canal. Astăzi o să ne jucăm Dead by Daylight, după cum puteți vedea. Înainte de toate, nu uitați să apăsați butonul de like, să facem și acolo cât mai multe like-uri și să vă abonați dacă n-ați făcut-o încă, dar să activați și clopoțelul pentru a primi notificări atunci când postez ceva nou. Well, astăzi o să ne jucăm cu Plague. Ca parcuri am Pop Goes the Weasel, Thanatophobia, Corrupt Intervention și Skull Shock Pain Resonance, două addon-uri și un offering de săraci pentru că atât ne permităm. Da, vă las cu meciurile, sper să vă placă. Am revenit aici și cu primul meci, să vedem ce o să reușim să facem. Ok, suntem pe Thompson House. Bă, ne-am spawnat bine orice ar fi, pentru că... avem generatoarele în partea asta, de fapt, uitați unul acolo departe. V-am văzut! Am auzit un bun. Ok, dar mergem acolo totuși, pentru că nu risc să mi se dea generator. Vedeți? Deja și repara intens! Vreau să o prind. Vreau să infect. Ia uite-o pe asta! Una cu dulapul ia! Perfect, mi-a dat paleta. Mie că până mă duc eu înapoi la generatorul ăla o să mi-l dea. O las pe asta aici. Mergem aici. Te-am văzut! Nu mai scapi! În ce dracu m-am blocat? What? Nu pot să... nici n-am văzut-o. De ce... ce căută totemul ăla în mijlocul drumului? Voi vedeți că nici nu se vede? Deci, sunt foarte confuz. Cine a amplasat totemul ăla în mijlocul drumului? Credeam că facem un survivor body block. Pe bune vă zic. După cum puteți vedea, avem și niște modificări aici la Cow 3. Hai să-l... mi-a dat aia generatorul, mă, repede. Voiam să-l pun pe scăciuc. Și cum mereu se face, că... Ii înainte să pun eu scărciuc, mi se dă generator. Ia uitați, generator. Bă, uitați totemul ăsta în mijlocul nimicului. Bă, deci mi se pare așa de ciudat. Iar m-am blocat în el. Bă, dar nici nu-l vezi, uitați-vă și voi că de-abia îl vezi. Mă enervează. Haideți să-mi dau totuși aici. Vreau să-mi iau fântâna. Perfect. Perfect. Nice. Hai să o pun și pe asta pe scărciuc. Dar n-avem, o pun în basement. Așa. Cred că s-au curățat toți. Nu știu dacă e cea mai bună alegere. Știi că pot să-ți dau și cu M1 hit, nu? Vai de capul meu ce m-a speriat! Ia să dăm noi pap repede la generatorul ăsta. Perfect. Așa.
Te-am infectat deja, ba te-ai spălat. Hai să... Pun și scaciuc. Dacă tot. S-a spart generatorul. Asta iar și-a pus mă totem. Bă, vezi că ți-l sparg. E a treia oară când ți-l fac. Dar nu știu ce totem are. L-are pe ăla, mă, de nu lasă urme. Eu acum văd. Am uitat cum se cheamă. Du-te, liniștită. Trebuie să-mi iau fântână. Cred că și-a luat el blindul. Are decisive al meu. A, ba nu! Stați așa că i s-a dus! Am crezut că vrea să-i dau grab. Nu știu ce a făcut la faza asta. Care au fost intențiile lui. A, e mort! Eu nu știam că e mort. Și-a dat attempturile mai devreme? Bă, ce jegos. Bă, mi-a dat hedon, mi-a dat... Ok. Hai să te pun și pe tine pe scărciu, că nu cred că am luat token de pe tine. Ba, aparent am luat token de pe el. Ai reparat Joana. Joana Luis. Ia să mai iau din asta. Trebuia să-i dau ăsta hit. Mamă, de ce se repara aici în main, voi auziți? De la Dranic. Asta o repara aici, noi nici n-aveam nicio treabă, eu n-auzeam. Du-te! Ah! S-a curățat unul. Bă, bine că s-a curățat, că-mi dă din nou. Mamă, cum a trecut pe lângă ea, vă m-ați văzut? Hai să o punem pe Dranic pe hook. Că luăm altii acolo, în partea cealaltă. Dacă nu mai am frecat asta cu hook-ul ei... I s-a dus și generatorul din main. Ia uitați-l. Asta realizează că l-am văzut, nu? Mi-au auzit glyph-ul. Șmecherie pe felie! Șmecherie pe felie! Ia să-ți așa. Da, îl pun fix aici.
Dar mergem să o luăm pe asta. Că dacă îi se spawnează hitch-uri sub picioare, nu prea mai e fun. Dar nu mai știu unde am dat-o pe jos. Ok, hai că sunt șanse să apuc să-mi iau glif-ul. Ia să vedem ce zice să apucăm să-mi iau glif-ul. Că până merge ea în ceruri... Hai să vedem dacă apucăm. Hai că apucăm, mă. GG. Frumos match. Chiar mi-a plăcut match-ul. Chiar mi-a plăcut. Ok. Dar nu știu ce a vrut aia să fac atât cu ex-ul ăla. Shadow Step, așa, mă. Avea Shadow Step și Circle of Healing. Circle of Healing nu prea a ajutat-o, dar Shadow Step-ul niciodată nu a ajutat-o, dar nu înțeleg de ce îl tot punea. Am revenit aici și cu al doilea meci, suntem pe Suffocation Pit, ok. O mapă bună. I mean, aș putea zice că e bună și pentru noi, pentru că dacă ne ținem un trigen pe asta, nu au ce să ne facă. Și m-am spawnat foarte bine. Dacă mă spawnam în mijloc, era mai nașpa, dar aici, perfect. Deja am văzut pe cineva. Deja am văzut pe cineva. Suntem foarte bine. Jesse s-a pus să repare. O să stau în partea asta, nici nu mă grăbesc să merg după ei. Pentru că, vă dați seama, ar fi o prostie. Trebuie să scăpăm și de palete. Totul din partea asta să dispară. Ha, ce bine era dacă aveam un bambuzol. Ne ducem partea aia. Acolo te duci singură. Ia stai așa. Să facem o surpriză. M-ai și speriat. Bă, ce m-a speriat, nebuna. A, s-a dus. Ducă-se. Pentru că pierdem timp. O să pun pe scărciuc. Și o să mergem să dăm pap. Dacă mai apuc. Eu zic că apuc acum. Nu mai zic nimic. Nu mai zic nimic. Ok. Bă, și mi-a dat și un generator bun de acolo. Aia e. O să le ținem partea asta. Ok. Am văzut-o pe asta cum repara, mă. Chiar crezi că nu te văd? Nu! Ha-ha! Ți-am făcut-o, fraiero! I-am făcut-o, mă! A dat disconnect, bă! Acum mă gândeam, bă, de ce dracu s-a auzit sunetul ăla? Și Talita a dat disconnect, mă, s-a enervat! Că i-am făcut-o, bă, la fraieră, ce-am enervat-o! A dat rage quit! A dat rage quit-a mea! Așa-ți trebuie. Vede că vine killerul la hook și ea stă... Și se ascunde după deal. De parcă mă crede prost sau ce. Thank you.
Ha! Ți-am făcut-o! Așa. Hai că stăm foarte bine. Chiar dacă mi-au dat generatorul ăla. Stăm foarte bine. Îmi place totuși că au băgat chestia asta cu boții, pentru că de-aia disconnect meciul era deja varză rău. Era compromis complet. Săracii nu mai aveau ce să-mi facă. Dar așa, e chiar bine, asta are balance landing. Pentru că botul ăla, să știți că chiar face multe. Uneori joacă mai bine ca un survivor. Așa. Mamă, dar ce s-au pus pe reparat. Mi s-a părut că am auzit ceva acolo. Aaaa, botul s-a curățat. S-a curățat botul. Aiure așa. Eu cred că o iau pe asta. Nu o iau. Pe aproape, eram foarte aproape, close. Hai care asta la palete. Slavă Domnului. Ok. Ha! Ți-am făcut-o! Dar mai are o paletă, mă. Băgă-mi și picioarele în gura ei. Mi-a făcut TV cumva? Ia, stați așa că... asta îmi repară. Stați așa că vreau să o infectez. În zona asta nu mai sunt palete. Așa. Dacă n-avea aia balance landing, era foarte rău. Eram sigur că mi-o dă. Eu nici nu am ce să-i fac în momentul ăsta. Aaa, mai are o paletă, bă! Deci mă disperă, bă! Ți-am făcut-o! Eram sigur că o să crede că mă bag în paletă. Ia uitați-vă și pe Feng. Hai că mergem imediat după Feng. Asta sigur avea ceva generator. Ce ziceam? De ce te mori, mă, pe Hook? Stați așa că eu am pus-o pe Kate pe Hook? Nici nu mai mi-aduc aminte. Aia se omoră pe Hook și oricum n-apuca asta să ajungă la ea. Eram sigur că aia se omoră pe Hook. Bă, ce jegoși! A lăsat-o și pe aia să moară acolo pe Hook. Ea a vrut să-mi facă loop. Șmecheră. Iar acum ești mecher că dacă a stat de disconnect să ia aia la altă hatch-ul, nu mai se poate. Pentru că... vine botul în locul ei.
Wait, what? Unde dracu? Să zic că am clipit. Fix în momentul în care am clipit, mi-ai dispărut din fața ochilor. Nici nu știam ce dracu s-a întâmplat. Ok, mă aud cât de departe s-a dus. Vedeți? Am fost eu prost la faza asta. Hai să mergem după ea. Ia uite pe amândouă. Mă nervează mă că nu prea s-au spălat. Au stat nespălate așa. Nu mai stați mă nespălate. Să vă omor mai ușor. What? Cum dracu a intrat hit-ul ăla? Voi ați văzut ce dracu a fost cu hit-ul ăsta? Da, e clar. Aparent pe asta n-am pus-o pe hook. Aba, da, am pus-o. Nu mi-aduc aminte de-o când. Ok, GG's, frumos match. Chiar mi-a plăcut match-ul. Mi-a plăcut că am făcut după aia să dea disconnect. Săraca, mă, săraca. Am blocat-o acolo la palete și ea voia să-mi dea cu paleta în cap, da. Nu s-a putut. Nu s-a putut. Ia să spargem noi generatorul ăsta, mai apucăm. Apucăm. Nice. Ok. I-am făcut și challenge-ul, e bine. Uitați, balance landing. Da, Kate avea light. Cool hitboxes, ha, săraca Feng. Da. Sper că v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, să facem și acolo cât mai multe like-uri și să vă abonați dacă n-ați făcut-o încă, dar să activați și clopoțelul pentru a primi notificări atunci când postez ceva nou. Eu v-am lăsat și ne vedem în episodul următor, baftă!